Mă numesc Iulia Alexandra, sunt din Liceul Teoretic Alexandru Pușkin, clasa 12, orașul Fălești, Republica Moldova, colind Cânticul Ninsorilor. A sufla prin cerul vânt, răsturnând stupinile, azvălite pe pământ, năpădesc albinile, prisacarul lui Hristos, prepădindu-și cheile, mi se uită mânios, cum i-a spart stubeile, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, albul sărbătorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, albul sărbătorilor, negri stupi rostogoliți, tot văzduh în tunică, dar din stupii răscoliți, roiuri albe lunică, și căzând prin drum prețat, Dumnezeu mai știle, pretutindeni s-au lăsat, cotrobind câmpile, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, albul sărbătorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, albul sărbătorilor, zile întregi albul sobor, fâfâia aripioarele, se astâmpără din spor, doar când iese soarele, stau tot timpul gerului, doar când este binele, linge dorul cerului, se topesc albinele, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, albul sărbătorilor, lerui, Doamne, lerui, ler, colindu-n ninsorilor, lerui, Doamne, lerui, ler.